Milk este primul film nedocumentar bazat pe povestea reală de viață a politicianului american Harvey Milk, cel care a devenit în anul 1977 primul homosexual declarat ales într-o funcție oficială pe teritoriul Statelor Unite ale Americii. După ce a părăsit orașul New York și s-a mutat în California, la San Francisco, bărbatul de vârstă medie s-a transformat într-un politician activ, într-un orator talentat și într-un militant pentru promovarea și recunoașterea drepturilor minorităților sexuale. La a treia tentativă, Harvey Milk a fost votat în Consiliul Supervizorilor orașului San Francisco, stârnind furia și frustrarea fostului supervizor Dan White. La un singur an de la acest eveniment, în 1978, atât Harvey Milk cât și primarul orașului San Francisco, pe nume George Moscone, au fost împușcați mortal de către Dan White, care îi acuză pe foștii lui colegi din Consiliul Supervizorilor de faptul că au respins încercarea sa de a-și anula propria demisie din respectivul consiliu. Asemenea documentarului de la mijlocul anilor 80, Milk ilustrează și cât de puțin s-au schimbat lucrurile. La 30 de ani de la asasinarea lui Harvey Milk, comunitatea gay din Statele Unite ale Americii încă se luptă pentru drepturi civile. My name is Harvey Milk and I'm here to recruit you. If homosexuals are allowed their civil rights, then so would prostitutes or thieves or anyone else. 40 years old and I haven't done a thing. I'm not going to be forced out of San Francisco by social deviants and incorrigibles. We need one of our own in office. We could have a revolution here. I don't do losing. There she is, our new campaign manager. You all scared of girls. You'll be the first openly gay man elected to major office. You're part of the machine now. Society can't exist without the family. We're not against that. Can two men reproduce? No, but God knows we keep trying. If these people are going to live a life of such open homosexuality, they are going to be removed from their jobs. We're going to beat this thing. We need everyone. If we lose this, we'll have anti-gay laws in all 50 states. I know you're angry! I'm angry! You're not like most homosexuals, Ion. Do you know a lot of homosexuals, Dan? Harvey Milk. He will be stabbed and have a night of horror. Call the police. They probably wrote it. You have an issue. It's more than an issue. This is our lives we're fighting for. You get the first bullet the minute you stand at the microphone. You don't have to go after. All men are created equal. No matter how hard you try, you can never erase those words. That is what America is! I want you to know I'm proud of you. Without hope, life is not worth living. You've got to give them hope. You've got to give them hope. Role Models este o comedie crudă, dar foarte amuzantă, cu o distribuție care își face treaba de minune. Chiar dacă dialogul pare mai degrabă grosolan decât inteligent și că materialul pare unul de nivel mediu, Role Models sparge tiparul și reușește să ne amuze. Danny și Wheeler sunt doi agenți de vânzări burlaci trecuți de 30 de ani, cu un comportament sălbatic și rebel, a căror ultimă petrecere de pomină s-a încheiat cu săvârșirea unei infracțiuni și cu arestarea lor. Ajunși la proces, judecătorul le oferă posibilitatea de a alege între a petrece mai mulți ani la închisoare sau a servi 150 de ore în folosul comunității prin înscrierea la un program de tip Big Brother pentru îndrumarea adolescenților cu probleme. Luptându-se să-și controleze impulsurile nevrotice, Daniel
primește în grijă pe agasantul Oggy, care tocmai a fost părăsit de către iubita lui și își manifestă frustrarea prin chinuirea și ironizarea unui tânăr timid în vârstă de 16 ani, care a dezvoltat o adevărată obsesie pentru rolurile din piese de teatru medievale. Între timp, carismaticul Wheeler se străduiește să se vindece de dependența față de femei și petreceri prin ajutorul pe care îl acordă lui Ronnie, care se exprimă într-un limbaj vulgar și neortodox. După ce primește un ultimatum din partea directorului centrului, cei doi bărbați înțeleg că trebuie să-și modeleze propriul comportament imatur și să se adapteze mai bine la noile îndatoriri de mentori ai acestor adolescenți dezorientați. Oh, this juice? Yeah, that juice. Fucking asshole. Punk bitch. Partea bună a filmului se datorează concepției ridicate, vitezei și fineții cu care a fost creat. Este genul de comedie care te face să râzi chiar înainte să prinzi poanta. Why do we still do this job? This is the best job in the world, man. We get to wear awesome outfits, and it's totally easy to do hungover. Let's rock West Academy. The energy drink, Minotaur, is good. Woo! Taste the beast! Minotaur! Oh, gosh. And a large black coffee. Do you mean a venti? No, I mean a large. Venti is a large coffee. Really? Says who? Fellini? You know what? You've been picking fights with everybody. I can't stand it anymore. I'm moving out. Woo! Good morning, Flexible. Your electricity is out. Just doing my part to save this big blue planet. Your water is shut off too. Like I said. Oh, hey! Oh, it's all right, we're here. You can let it down. Too late, it's already up. Taste the beast. Destruction of school property, vandalism. Shut up! They wanted to give you 30 days in jail. What? But I worked my magic on the judge. Instead, you have community service. You're going to Sturdy Wings. We bring adults and children together to enhance the lives of these children through one-on-one friendships. I already prefer jail. Hey, big brother! Your kid's name is Augie Farks. This is Danny. He wants to be your new friend. I wasn't really 100% yet. Don't judge me. No worries, my liege. Ronnie's one of our youngest. No one's lasted more than a day. But I think you're perfect because you're young and you don't want to go to prison. What up, Ronnie? I don't want to take my pants off. What? Been talking for half an hour. Kids barely said a word. I don't want to be alone with them, Danny. Oh. No. What are you doing? Maybe you should think about losing the cape. People tend to avoid people in capes. This fall. She got some boobies on her. Never stare at the boobies, kid. But how? It's called training. You don't think I've noticed the 34 C's directly to the left of us? Boobies. Don't look over there. Look here. It will take a couple of boys. Are you sewing? Yeah, this is my country's emblem, and we would like to invite you to be a soldier in the Zambian army. To make them men. This community service has given me some perspective. You complete me. You had me at hello. Oh God, Danny. What's up, reindeer games? I'm not Ben Affleck. You white? Then you been Affleck. You are white. That's true, I am white. Let's go. Role models. See you tomorrow, Ronnie. Oh,